Ce se spune, doar își continuă marșul triumfal din seria noua a Ligii a treia de fotbal. În runda a 12-a, chiar dacă au jucat în deplasare, corviniștii lui Florin Maxim, lideri autoritari în serie, au reușit scorul etapei, câștigând cu 7-1 pe terenul Lanternei Roșii Sănătatea Cluj. Acesta fiind al 11-lea succes stagional al hunedorenilor, care rămân neînvinși, singurele puncte pierdute fiind în remiza din deplasarea de la Ocna Mureș. Prima repriză a fost echilibrată, i-am băgat puțin în joc, dar după pauză am intrat foarte determinat și am schimbat soarta partidei din 10 minute. A mai fost nevoie să le mai spui ceva la vestiare? Nu, chiar am simțit și erau conștienți de faptul că am avut unele probleme, dar tot date de noi. Ne-au prins, ce am avut de discutat cu ei, le-am spus că pe fazele noastre ofensive, cornere, ne-au prins pe 2-3 contraatacuri, ceea ce nu-mi place să se întâmple chestia asta, dar le-au reglat bine după pauză și ne-am apropiat victoria. Chiar dacă le reproșează jucătorilor să ai unele momente de lipsă de concentrare, Florin Maxim este sigur că seria meciurilor bune va continua, iar după vacanța de iarnă, echipa Hunedoarei va arăta și mai bine. Problema e să o ducem și în momente de presiune, să jucăm la fel. În momente, acolo se vede calitatea jucătorului. Dar pe parcursul acestui campionat și-au arătat valoare. Nu mi-am făcut un obiectiv sau un țel. Obiectivul meu este să câștig următorul meci și să fac tot posibilul să-l câștig. Aia dacă se strâng numai victorii sau fără să pierdem, cu atât mai îmbucurător. Eu zic că după pregătirea de iarnă vom arăta mult mai bine. Chiar dacă mai sunt de jucat 6 etape până la finalul sezonului regular, CS Hunedoara mai are nevoie de un singur punct pentru a se califica în play-off, acolo unde ajung primele 4 echipe din serie. Corviniștii pot obține acest lucru chiar sâmbătă 20 noiembrie, când, începând cu ora 14, vor întâlni pe stadionul Mihail Klein penultima clasată, Unirea Alba Iulia. Din păcate, la acest meci, ca de altfel la toate competițiile sportive, accesul publicului este interzis din cauza condițiilor pandemice, deși incidența de infectări cu COVID-19 a scăzut foarte mult în ultimele zile, aceasta fiind la nivelul județului de 4,54 la 1000 de locuitori, iar în municipiul Hunedoara de 3,17.